Bine, fie ca tine, domnule Mârlan. Cui trebuie reguli? Am să intru aici. Hei, hei. Ce asta? What? Oh my god! Oh my god, matematică! Good one! Wow, you exist? Normal că exist! Ce dracu tot vorbești, mă? Ok, ăsta e jocul, nu înseamnă că e foarte ușor, ne descurcăm. Doar Eugen e expert la matematică, de aceea s-a dus la filologie, nu? Baldi! Am luat bani? Ce să fac cu asta? Ți-l bag în cur? Jocul ăsta e foarte simplu. Să vedem. More math. Ok, exact ce-mi toream. Vai da morții! Coaie, tu ești normal? I get angry for every problem you get wrong.